Țigările electronice au devenit o alternativă față de țigările tradiționale și chiar dacă acestea au fost promovate ca fiind mai sănătoase, cercetătorii au afirmat că sunt la fel de nesănătoase. În SUA, autoritățile au raportat 5 decese din cauza țigărilor electronice, însă unii susțin că acest lucru nu este adevărat și totul este o minciună. Cercetătorii susțin că și țigările electronice sunt dăunătoare. Cum comentați acest lucru? S-ar putea să fie ceva în ele preparat, s-ar putea, deci nu sunt sigură, dar noi inventăm, românul nostru inventează și face multe lucruri chiar care nu sunt bune, sănătoase. Ăsta e adevărul, întotdeauna s-a întâmplat așa la noi, la noi și în altă parte. Orice lucru sunt, au ceva preparat în ele, au ceva băgat în ele ca să fie dăunătoare. Sunt dăunătoare, certo, mai bine să nu fumăm. Și cine nu fumează e foarte bine, mai ales și tineretul de astăzi și noi, cei în vârstă, n-am fumat niciodată, să bem mai puțin, să fumăm mai puțin sau deloc și atunci treburile merg ok. Păi eu sunt fumător, nu sunt așa de dăunătoare țigările electronice, este o politică a firmelor care sunt contra țigărilor electronice. Nu conțin atâtea substanțe nocive cât conțin țigările normale. Nu fumez și știu că sunt foarte, foarte toxice. Nu știu, nu fumez, nu sunt fumător, dar cred că sigur. Credeți că sunt mai dăunătoare decât cele normale? Cred că da, bănuiesc. Toate țigările sunt dăunătoare. Și am înțeles că ele electronice sunt mai dăunătoare. Ca și, da, de fapt toate. Eu am fumat, am făcut experiența asta, 8 ani m-am lăsat, recomand ca toată lumea să se lese. Eu vreau să vă spun că nu fumez și sunt convins că indiferent ce țigară este, este tot nocivă pentru organism și recomand tuturor să renunțe, pentru că sănătatea e pe primul loc, să gândească la copii, la familie și la toți factorii de risc. Care eu lucrez în învățământ și știu foarte bine și pe copiii mei și pe elevii mei sfătuiesc să nu promovez acest sport și sper să nu promoveze nimeni. Cred că-s dăunătoare într-un fel sau altul, părerea mea sinceră. Eu vreau să cred că e adevărat și ar fi bine nici măcar să încerce niciun tânăr și nimeni. Sunt dăunătoare, da. Toate sunt dăunătoare, la organism, la suflet, la inimă. Considerați că sunt mai dăunătoare decât cele normale? Da. Normal, nici o țigară nu-i bună. Nu numai țigările electronice sunt dăunătoare, toate țigările sunt. Așa. Și țigările, și drogurile, și băutura, mai ales. Așa. Mai ales aici la noi, în România, băutura. Ce să mai discutăm? Și în Ardeal, ce să mai discutăm? Nu știu, pentru o recompensă de 1 milion de lei, noi n-aș fuma o țigară.